Ok, dumneavoastră ca om, dincolo de haina dumneavoastră militară, ați bate? Sunt nicio. Ok. Cu haina militară v-ați mai gândit? Sunt nicio. Nu lovesc, Doamne, nici Doamne. Dar asta ordin subaltern din orice. Nu, înțelegere, deci, vreți că se poate. Dacă ați primi ordin să o bateți, ați bate-o? Puteți să-mi răspundeți. Da, mă, dă-o așa. Știți că o să vă pierdeți actele. Poftim? O să vă pierdeți actele din fuzunar, sunteți neglijent, domnul meu. Vă mulțumesc. De ce nu mi-ați cum este pentru că s-a siguranță cu jandarmeria. Între dumneavoastră sunt și oameni certați cu legea și fuzunare să nu știu, și între dumneavoastră sunt mulți oameni certați cu legea, credeți-mă. Că spuneți dumneavoastră. Și deasupra dumneavoastră sunt mulți oameni certați cu legea. Dar oricum, Știți cu legea noi. Dar vă mulțumesc pentru sfat. Dacă le pierde, știe cui să se adreseze. Mă simt mai în siguranță. Deci dumneavoastră nu răspundeți. Dumneavoastră puteți răspunde. Dacă ați primi ordin să o bateți, ați bate. niciun jandarm, cu siguranță niciun jandarm. Poate legal. Nu există poate legal. Și discutați cu legea, dar dacă un jandarm de acolo a încălcat legea, vă bănuiesc că vă cunoașteți legea privind intervenția jandarmeriei, de la ce oră se face intervenția, da? Știți la ce oră s-a intrat la Pungești? Eu eram acasă. La 4 dimineața mi-a sunat telefonul. Vin! Și în următoarele 15 minute, pe telefon, am auzit femei urlând îngrozite, nu m-au lovit copii! La ora 4 și jumătate, considerați că s-a încălcat legea, că jandarmii de acolo... Noi considerăm și noi am strigat-o din tot. Considerăm, dar nu o să așteptăm la infinit să fim bătuți, agresați, și de aici, de a venit să ne trepați pe noi dacă... Păi vă întreb pe dumneavoastră, că vă respectăm domnilor! Restul nu... Dincolo de a purta o uniformă, sunteți cetățeni români. Și dumneavoastră trebuie să aplicați legea. Da, da, de a ne pune o asemenea întrebare. Eu vă spun, niciun jandarm nu va încălca legea. Ba, jandarmii au încălcat legea și acum 2 zile. Dacă noastră considerați că acolo, aici în București... Adică singura posibilitate este să mă las bătut ca apoi să acționez jandarmul în instanță? Eu cred că colegii mei nu ar face așa ceva. Asta este legea în favoarea cetățeanului. Vă arătăm noi filme dacă doriți. Venim, ne invitați și vă arătăm filmări cu oameni bătuți. Nu există cale legală, pentru că nu mai avem cale de apel.